Competiția s-a disputat pe 6 tablouri, 4 de simplu și 2 de dublu. La simplu, nivelul 5, titlul a fost adjudecat de Gabriel Toderașcu, care a trecut în finală de Lucian Pohoață după două seturi identice, 6-1, 6-1. La nivelul 6, Radu Buzduga s-a impus cu același scor în fața lui Ștefan Ungureanu. Tudor Leniuc și Gabriel Bocancea s-au duelat în finala de la nivelul 7, primul impunându-se cu 6-0, 6-4. În cea mai puternică întrecere, cea de nivelul 8, Dumitru Dohotar a avut câștig de cauză în fața lui Bogdan Marasin, 7-5, 6-0. La dublu, nivelul 6, tandemul Mihai Dudek-Gabriel Rusu a ieșit învingător. Cea mai disputată finală a fost cea de dublu, nivelul 7. Confruntarea dintre perechile Viorel Negru, Ilie Hunceac și Mircea Crainiciuc, Ștefan Crainiciuc, s-a decis în super tie-break, iar câștigătorii au ieșit sportivii din Suceava, scor 10-6. Primul turneu gol de sfârșit la Suceava, s-a demonstrat că Suceava merită un turneu gold. Au participat tenismeni de mare valoare din toată țara și vremea ne-a ajutat ca la toate celelalte turnee. Și sucevenii se află printre laureații de anul acesta. La finalul turneului, câștigătorii au fost recompensați cu diplome, trofee și accesorii specifice tenisului. Competiția a fost organizată de Clubul Select Suceava împreună cu Interconti, Asociația Județeană de Tenis Suceava, CSM Suceava și Direcția Județeană pentru Sport și Tineret Suceava.